ora asta nu se mai poate intra pentru cafea, e deja seară, e aproape ora 8 seara. Intrăm doar aici în ușă. Bancomatele Eurnet, fugiți de ele cât posibil, au comisioane foarte mari. Căutați bancomate ale unor bănci. Hashtagiștii au ajuns la Budapesta și-au deschis centru de karaoke. Tot Soros o fi de vină. Sinagoga din Budapesta, sau cum e cunoscută ea, sinagoga de pe strada Dohani, e una dintre cele mai mari din Budapesta și din toată Europa, de fapt. Și evident trebuie să iei bilet ca să intri, dar nu la ora asta. La 8 seara nu mai se poate intra nicăieri, 8 jumate chiar. Înțeleg că e foarte frumoasă și pe dinăuntru. Dar noi nu o să plătim ca să intrăm în lăcașuri de cult. Vedem și pe partea cealaltă. Cam așa arată și curtea interioară. O mică mostră din ea. Una dintre cele mai cunoscute străzi de promenadă din Budapesta este Váci Utca. De fapt, cred că se pronunță Váci Utca. Dacă așa suntem noi în România, facem mișto de orice, putem să spunem că e strada cu vaci. Nu sunt firme la fel de mari ca cele care sunt în dreapta, pe strada care pleacă în dreapta, dar tot sunt firme cunoscute. Strada începe de la Tatoia Voros Martins, pe care v-am arătat-o ieri, și ține până la hala centrală sau Piața Mare, cum mai e numit. C'est la bière. Mais non, attendez, ça marche pas. On vous a pas filmé. Așa arată malul Dunării la ceas de seară. Acolo Vitegărul Dac, care între timp a devenit ungur. Vă las cu imaginea Parlamentului Maghiar pentru seara asta. Ne vedem mâine dimineață, noapte bună.